Bună seara tuturor! Bun venit! E o onoare să fim în această seară alături și împreună cu această comunitate faină și vă mulțumesc pentru că sunteți aici. Începem a doua ediție de Bright Minds Show. Bright Minds Show este un podcast care studiază psihologia succesului, intră în mintea oamenilor care reușesc și ne antrenează să mergem acolo unde ne dorim și să trecem peste dificultăți într-o manieră autentică, vulnerabilă, naturală și științifică. Așadar, dăm startul episodului 2 și o să fie ceva așa. Data trecută am intrat în mintea unui campion și am văzut exact care este psihologia reușitei, cum ne antrenăm pentru reușite, cum facem față unui eșec, cum ne ridicăm după ce am căzut. Și de data aceasta am un invitat care vine din altă lume, din succesul în actorie și o să învățăm despre personalitatea succesului, dar nu numai și despre persoana și rolurile sociale. Adică analizăm și intrăm în mintea unui actor de succes și înțelegem și cum să ne formăm pentru rolurile sociale pe care le jucăm. Mulțumesc, Adrian Nartea, pentru... Mulțumesc și eu vreau să te întreb de ce m-ați chemat pe mine. Pentru noi ești un om de succes și vrem să intrăm în mintea ta să învățăm cât mai multe lucruri. Intrați, dar nu știu ce o să găsiți pe acolo. Da. Asta e specialitatea mea, mă descurc. Da. Mulțumesc de invitație. E prima dată când particip la un podcast cu audiență și mă intimidează un pic, sincer, da. Dar e bine, ne orientăm. Deci, dacă și tu ai emoții când vii într-un podcast cu public, atunci și nouă să ne fie ok când vorbim în public. Da, bineînțeles. Și e ok să avem emoții. Nu trebuie să ne... Ar fi ciudat să nu avem emoții. Adică în momentul în care nu ai emoții, înseamnă că e ceva prea mult sau prea puțin acolo. Da. E partea aceea, am emoții, deci trăiesc. Da, exact. Deci respir. Nu, la mine e invariabil. Oriunde m-aș duce, când vine vorba de expunere, într-un fel sau altul, mai mult sau mai puțin profesională, e cu emoții. Da. Asta e foarte bine de știut. N-am intrat în discuția despre trăsăturile de personalitate, dar am intrat într-una și mai despre emoții, pentru că multe din obiectivele cu care vin oamenii la mine, de exemplu, sunt legate de vreau să vorbesc în fața oamenilor și vreau să nu am nicio emoție. Și asta cumva e o așteptare nerealistă, nu? Da, e nerealistă. Adică cumva trebuie să-ți dai seama că n-ai cum să nu ai emoții. Dar trebuie să înveți nu să le controlezi și să le gestionezi cumva. Că dacă vrei să-ți controlezi emoțiile, deja pui și mai mare presiune pe tine. Dar sunt niște trucuri care te ajută să scapi cât de cât de presiunea acelor emoții. Nu înseamnă că ele dispar, înseamnă că puteți coexista. Și asta este cel mai important. Adică să le accepti că sunt acolo și cu ele acolo să încerci să te descurci tu mai bine. Eu tot timpul, când mai vorbeam și studenților despre vorbitul ăsta în public, despre a prezenta lucruri, evenimente și așa, le spuneam că toții, și ne place să spunem asta, că practic frica mai mare decât frica de moarte este frica de vorbit în public. Și tot așa, din auzite că eu sunt un urechist, eu nu citesc foarte mult. Dacă vi se pare că sunt foarte elevat, să știți că de la urechi nu e că eu citesc. Da. Așa. Am auzit, practic, lentila exercită o presiune care se numește presiunea milioanelor de ochi. Și atunci, în momentul în care ai ochii asupra ta, nu e neapărat presiunea pe care o exercită publicul și lentila asupra ta, ci tu asupra ta. Tu vrei să fii perfect. Pentru că tu te crezi pe piedestal, pentru că ai impresia că toată lumea te vede sus pe piedestal și atunci presiunea este atât de mare încât îți bagi singur bețe în roate. Și începi să faci lucruri pe care nu le face de obicei, lucruri care te vor încurca mai mult decât te vor ajuta. Și atunci, ca să scapi de presiunea asta a milioanelor de ochi, sunt tot felul de trucuri pe care le știu și de la Teo Trandafir, pentru că am făcut curs de vreo 6 luni de zile cu ea.
de televiziune și ea zicea, bine, și nu numai la Teo, și în alte părți, trebuie să faci ceva în momentul în care te urci pe scenă sau în momentul în care începi ceva, să te asiguri că le-ai transmis mesajul oamenilor că ești la fel ca ei. Adică în momentul în care mă urc pe scenă, fac o glumiță. Uite cum am făcut acum, nu știu de ce m-a schemat aici. Aha, ok. Deci a fost tactică, nu... A fost naturală. Chiar a fost... Am făcut o glumiță. Am încercat ce mi-ai zis. Da, cred că asta e succesul. Știi? Okay. În momentul în care vine ceva natural și pare și o tactică, atunci e perfect. Dar în momentul în care eu am zis treaba asta, sau când mă urc pe o scenă și zic într-un fel sau altul, voalat sau nu, iertați-mă, am emoții, sunt la fel ca voi și o să încerc să-mi duc misiunea la bun sfârșit aici, păi în momentul ăla, în capul tău te-ai egalizat cu audiența și nu mai ai presiunea că trebuie să fii impecabil acolo. Că devii impecabil pentru că ai exersat înainte, pentru că te-ai pregătit cu mult timp înainte și pentru că știi ce ai de făcut acolo, asta e altceva. Dar în momentul în care te-ai urcat pe scenă și spui, mă scuzați, nu știu ce caut aici, sau mă scuzați, am emoții, sau cred că mi-am pus cravata bine, sau microfonul stă cum trebuie, sau zici, haideți, vă rog, dați-mi niște aplauze ca să treacă emoțiile, în momentul ăla, eu cu mine m-am reglat și am zis, stai, prostule, că nu ești pe piedestal, ești la același nivel cu toți oamenii, ești exact la fel ca ei, nu mai avea așteptări nerealiste de la tine. Ai vorbit exact ca un psiholog. Adică știi foarte multe despre psihologia vorbitului. Da. Și ceea ce tu povesteai acum cu să faci o glumiță sau când te sui tu pe piedestal, e cumva te încurci singur, Freud ar spune că este un act ratat. Adică vrei să ieși foarte bine și te autosabotezi, așa. Da, cumva actele ratate vin cu inconștiență. Adică ies pe gură fără să le controlezi. Asta e o chestie pe care o înveți. O înveți și în momentul în care ai o atitudine destul de umilă, să zic așa, modestă, și vrei să te prezinți oamenilor așa, atunci cred că e un los câștigător înainte de a începe. Bună seara, doamnelor, bună seara, domnilor și bine ați venit în această seară aici. Da. Ok. O să țin minte pentru următoarea dată. Și mai sunt tot felul de trucuri pe care le... Tocmai am intrat în zona asta de psihologia minții sau sufletului oamenilor. Adică ce e diferențiator la ce putem învăța în plus de la tine față de personalitate e nu numai că ai o personalitate puternică, ci în plus ai cucerit inimile a milioane de oameni. Personalitatea ta a reușit să facă ceva pentru a cuceri inimile a milioane de oameni. Și eu dacă spun că eu n-am avut nicio intenție să fac asta. Dar care a fost intenția? Păi, cred că intenția mea a fost să mă fac auzit. Pentru că sunt destul de, sunt destul de vanitos, îmi place să fiu în centrul atenției, îmi place să am confirmări din exterior și validări din exterior și cred că asta pe mine m-a făcut să muncesc foarte mult la mesajul pe care vreau să-l dau sau la lucrurile pe care vreau să le fac. Asta pornind din mine. Fără a dori neapărat. Bineînțeles, când am fost mic, voiam să mă fac vedetă de televiziune sau toți copiii, toți visăm să fim prinți, prințese și supereroi. Dar în același timp, cred că adică succesul ăsta, eu cred că este mai mult dat de context, de oamenii care te pun în anumite poziții, nu neapărat tu. Că tu vrei să fii în poziția aia, da, dar de unul singur nu o să poți niciodată. Că am avut un speech apropo de eșec și despre cum normalizăm eșecul și cum nu mai vedem ca pe un eșec, ci pur și simplu ca pe un pas înainte, că toată lumea știe că nu e eșec, e un pas. O lecție. Da, este o lecție. Și așa este. Problema este contextul. Adică din punctul unuia de vedere poate să fie succes, din punctul altuia de vedere poate să fie eșec. Acum, revenind la ce mi-ai spus tu, cred că doza asta de ego a mea, care voia să fie în față tot timpul
am vrut să fiu așa un semi-lider, cam pe oriunde mă duceam să-mi las amprenta într-un fel sau altul. Cred că asta a venit la pachet cu contextul în care am ajuns să fiu pus într-o zonă de admirație. Pentru că, acum, la modul cel mai sincer, dacă ar fi ales pe altcineva, ar fi avut același succes. Adică nu cred că dacă ar fi fost altcineva în rolul lui Vlad, spre exemplu, nu ar fi avut succesul pe care l-am avut eu. Ceea ce înseamnă că eu am avut și un dram de noroc să ajung acolo. Ok, și Bill Gates a avut noroc, pentru că în școala lui s-au adus primele calculatoare și asta n-a depins de el. Efectiv, a fost un noroc. Am vorbit la telefon și îmi ziceai pe bună dreptate, chiar am luat în consilare, să definim întâi ce este personalitatea, că poate noi o înțelegem diferit sau o percepem diferit, și să definim și personalitatea în rolul public. Pentru că cred că mulți dintre noi se tem să facă un pas în față de ce o să zică lumea. Adică avem temerea aceasta. Și hai să ne gândim așa, eu o să spun din perspectiva mea, tu spui din perspectiva ta ce este personalitatea pentru tine. Din perspectiva mea, personalitatea ar fi cumva o sumă a trăsăturilor, caracteristicilor unor persoane sau unei persoane, care definește modul în care gândește o persoană, simte și se comportă. Și îmi plăcea un citat despre personalitate care spunea: personalitatea este cel mai bun mod, sau studiul personalității e cel mai bun mod în care putem prezice ce va face cineva. Deci nu horoscopul. Da? Da. Asta e. Bun. Și atunci noi avem aici personalitatea, eul tău autentic, și cred că cel mai bine ți este ție cunoscut eul autentic, adică nu cred că el este așa sau încă ești în cunoașterea lui, dacă ca orice om. Da. Și avem eul social, care se numește și persona. Jung zicea că eul acesta persona, eul social, este o mască pe care o punem în public. Și acum noi avem această luptă, încercăm să fim autentici și noi, și să facem ce ne place și în public și să fim și acceptați așa cum suntem, în același timp în care jucăm un rol social. Cum zici că e aici? Pun întrebări grele de obicei. Da, stai așa, de unde să o iau? Da. Cumva e o luptă, mai ales în ziua de astăzi, cu social media și cu tot ce vrem noi să apară pe Instagram, Facebook, TikTok, TV și așa mai departe. Și atunci ești mult mai autentic dacă tu reușești să te expui în fața oamenilor așa cum ești tu. Problema este riscul pe care ți-l asumi. Dacă te interesează validarea, e foarte greu să ieși din standardele calității, în ghilimele, sociale. Dacă nu te interesează validarea, este foarte ușor să rămâi tu cu personalitatea ta de acasă. Eu nu cred vreodată că cineva care vrea să se expună nu vrea validare. Adică eu cred că această validare, în momentul ăsta, în societatea în care trăim, vine în proporție de 70-80% de afară. Și social media este o unealtă care te ajută, dar care te și încurcă în același timp. Pentru că de asta nu este recomandat în momentul în care ai un copil până la vârsta de 12, 13, 14 ani să nu fie pe social media, pentru că atunci el se va deruta foarte mult în ceea ce privește personalitatea. Și primește niște metode sau modele sociale cumva prea neautentice sau prea nerealiste. Prea nerealiste. Dar în același timp și generația mea a primit niște modele nerealiste. Adică din filmele de la Hollywood și din toate poveștile noastre de bază, toate poveștile sunt cu happy end, toate sunt cu erou, toate sunt cu iubire adevărată, toate sunt... astea sunt niște modele pe care noi vrem să ni le asumăm și să le avem. Nu e rău să le avem, dar în același timp este foarte important să știm cine suntem noi în afara lor.
Nu știu dacă mă duc în sensul în care voiai tu, dar... Nu, am înțeles că e important să știi și care este eu-ul tău așa cum este, autentic, și în același timp în zona socială să pui o parte din tine. Păi da, să fie... Deci, și depinde ce te interesează. Vrei validare, atunci te încadrezi în standarde. Vrei să fii tu și nu-ți pasă, atunci faci ce vrei. Asta am interesat de la tine. Da, dar în același timp, practic, cumva trebuie să-ți asumi faptul că eu-ul tău autentic are și o componentă din asta de validare socială care îți hrănește foarte mult ego-ul și așa. Și trebuie să fii conștient de lucrurile astea. Acum că sunt tipurile astea de personalitate, eu nu știu, în momentul ăsta nu pot să fiu abilitat ca să... Okay. Da. Eu nu știu ce personalitate sunt. Habar n-am. Orice poate personalitate e ca un ADN. Da. Personalitatea e unică ca un ADN. Nu există altă persoană în lume care să aibă aceeași personalitate ca așa ta. Exact. În același timp în care întâlnim și avem foarte multe trăsături comune. De exemplu, persoanele pe care eu le-am avut la podcast sau le-am intervievat sunt majoritatea extroverte, în proporție de 80%. Eu sunt extrovert? Exact, da. În proporție de 80%. Păi dacă era la podcast, acum îi tăceam din gură. Bun, așa erai și când erai copil? Da. E ceva ce s-a dezvoltat pentru rol sau pentru actorie? Nu, eu sunt extrovert de mic. De mic am fost năbădăios așa, deși cu mințel, dar năbădăios. Adică tot timpul am fost sociabil, tot timpul n-am avut valențe de-astea de introspecții în prelungite. Nu, de mic sunt destul de expansiv, de mic sunt expresiv, adică încerc să mă exprim în toate felurile posibile. Problema este că de multe ori nu sunt înțeles cum aș vrea să fiu și atunci... Dar, apropo de meseria asta, cumva lucrurile astea au venit să îmi cizeleze și să mă educe în a putea fi expresiv, ceea ce m-a ajutat și mă ajută foarte. Hai să te întreb așa, care crezi tu că sunt trăsăturile care te-au făcut cine ești astăzi? Iertați-mă, da. Lăsăm modestia la o parte acum. Nu știu. Probabil aspectul, în primul rând. În al doilea rând, cred că cumva mindset-ul de acasă, acel lăsat loc de bună ziua, cred că și asta a fost, adică în cei 7 ani de acasă, așa, și ulterior cred că a început să compenseze și să vină și talentul după aia. Și să zică, stai că băiatul ăsta arată foarte bine, e foarte ok pe ce face, e ascultător și așa. Mai stăm... Parcă se și pricepe un pic. Da, okay. Cam așa. Am citit despre tine că ai început fără o experiență anterioară și că te-ai format pe parcurs. Cum a fost în perioada asta sindromul impostorului? Să zic de ce te întreb. Cum a fost? Cum este? Da, cum este. Deseori vrem să facem ceva și considerăm că nu suntem suficient de pregătiți. Și apoi mai facem un curs, o școală, mai așteptăm, anulăm, amânăm, etc. Pentru că considerăm că nu suntem suficient de buni. Da. Și e ceva cu care rămânem în permanență? Asta e ideea? Da, la mine e o poveste... Eu nu am vrut să mă fac actor. Eu voiam să fiu în centrul atenției, voiam să fiu persoană publică eventual, dar actoria mie mi se părea ceva foarte departe de mine. Adică eu am avut o educație sportivă în mare, adică din clasa 5-a până în facultate am făcut foarte mult sport și după aceea am continuat. Adică, cumva nu pot să zic că eu voiam să devin actor. S-au întâmplat lucruri la care eu nu am spus nu. Tocmai pentru că sunt extrovert, tocmai pentru că sunt și eram în căutări, tocmai pentru că nu eram mulțumit cu ce făceam. Și atunci, cumva, voiam și mai mult și mai mult. Cumva ai încercat oportunități, să vezi ce mai e acolo. Da, am încercat tot felul de oportunități. Și s-a întâmplat, dintr-o conjunctură de fapte, să ajung, practic, să prezint niște haine pentru Katinka Roman în anii 2000, să-mi placă și să zic, easy money.
așa, și să merg pe nișa asta, să zic, bă, dacă tot am mers asta și am aspectul care se pare că este potrivit pentru jobul de manechin, why not? De ce să nu merg mai departe? Și în paralel mergeam cu școala și mergeam la tot felul de prezentări de modă, la tot felul de castinguri, unde eram chemat pentru că eram frumușel. Da, la modul cel mai sincer. Și am zis, why not? Până una alta, easy money. Ușor, ușor, din venitul ăsta frumușel, cam toți regizorii de la reclame sau oameni din domeniu îmi spuneau, bă, ar trebui să faci un ATC, ar trebui să faci actorie, pentru că te pricepi și ai acolo ceva care... Eu mă gândeam, bă, eu sunt la Facultatea de Educație Fizică și Sport, care era backup, pentru că eu voiam să dau la SRI. Eu studiam încă, făceam meditații la SRI. După aceea, după ce am renunțat, am zis, termin facultatea și o să mă încadrez ca, nu știu, ca ofițer superior, nici nu știu. Era la modă, era perioada aia cu, în academie, în așa. Exact, da. Cam ăla a fost țelul meu, că acolo voiam eu să merg, dar între timp, de ce să nu fac un ban de buzunar? Adică despre asta era vorba. Și ușor, ușor lucrurile s-au legat în sensul că am început să am tangențe din ce în ce mai mari cu camerele și cu lumea din zona asta. Pentru că eram, frumușel și probabil lăsam loc de bună ziua. Da. Eu n-am considerat niciodată lucrul ăsta, dar ca why not? Exact asta a fost. Why not? Și acum, cum aplicăm why not pentru situațiile în care suntem înghețați, freeze? Vrem să facem ceva, nu știm ce ne se potrivește, am încercat, dar nu suntem suficient de buni. Știi stadiul ăla de ambivalență, de vreau să merg, dar am și un control. Cum aplicăm why not? Cu capul înainte. Adică uneori e pur și simplu trebuie să mergi, chiar dacă nu știi ce se întâmplă. Eu pot să dau un exemplu de astăzi, spre exemplu. Da. Astăzi m-am codit, cred că jumătate de oră ce să fac. Pentru că era norat afară și eu știam că astăzi, teoretic, din planning-ul meu de antrenament, ar trebui să ies la alergat. Și m-am gândit, băi, am două oportunități. Mă duc să alerg la sală, pe bandă, ceea ce nu-mi place, sau mă duc și profit că e răcoare, e fain și e un challenge. Și apar toate gândurile. Păi stai așa, că dacă te duci la sală, ai lume pe acolo, îți faci antrenamentul și nu-ți place neapărat să mergi pe banda aia. Dar dacă ieși afară, ți-e frig, trebuie să te îmbraci. Ce fac? Mă îmbrac de acasă sau mă îmbrac la sală? Mă duc la sală, mă schimb, în sală văd dacă mă duc pe bandă sau așa. Adică eram plin de gânduri, hiperanaliză. Da, ce fac, unde mă duc. În toate gândurile astea trebuia să plec de acasă. Mi-am făcut bagajul, m-am îmbrăcat sport în ideea că poate ies afară să alerg, mi-am pus în portbagaj geanta, am plecat la sală, am găsit loc de parcare. Când am găsit loc de parcare, deschid portbagajul să-mi iau geanta să merg în sală și mă uit, fuck it. Am lăsat, am închis și m-am dus și am alergat. Și am făcut 10 km, antrenament de intervale. Când am terminat, m-am dus în sală, în sala de sport. Am făcut duș, m-am schimbat. Cred că în momentul în care ești invadat de toate gândurile astea, cred că este important să faci ceva. Punct. Just do it. Just do it. Nici măcar just do it. Just do it este o intenție. Nu, fuck it. Serios, da. Fuck it. Asta adică e. facem. Facem, da. Se traduce. Fuck it înseamnă facem. Da. Deci cam asta cred că e. Adică trebuie să lași toate gândurile și să go with the flow cumva, nu știu, adică să te duci fără să mai gândești. Este atât de greu să nu mai gândești, dar e atât de eliberator după ce ai făcut-o. Da. Asta e una din problemele majore ale oamenilor, e că se gândesc la ce se gândesc. Suntem overthinkeri, toți, mai ales astăzi, în societatea de astăzi, toți suntem overthinkeri, adică toți le răzgândim și le gândim una peste alta. Nu zic că nu e bine, Doamne ferește, este foarte bine să faci așa, dar în același timp tu trebuie să fii conștient de ce ai face tu. Pentru că dacă tu știi care ți-e intenția ta, overthinking-ul ăla nu face altceva decât să ajute la intenția ta. Dacă tu nu știi care ți-e intenția și te duci în overthinking,
succes. Nu, Okay. E o căutare de cameră e o căutare misterioasă. într-o nebuloasă, efectiv. Și dacă nu te dai cu capul de un gard, nu te vei trezi și vei rămâne în nebuloasă. Asta vreau să te întreb. Ce faci când dai cu capul de gard? Ai avut un moment în care a fost foarte greu, adică ai mers înainte, dar ai întâmpinat o dificultate foarte grea. Da, normal. Toți avem momente foarte grele. Și cum ieși din ea? Cu inconștiență. Foarte sincer, da. Adică, probabil te referi la momentul cu operația? La ăla te referi? Mă refer la orice moment înseamnă pentru tine un moment greu. Da, nu, e cu o inconștiență. Adică, tocmai asta e panica mea, să nu răzgândesc, overthink toate lucrurile. Și cumva în momentul în care te afli în fața unei probleme reale, tot overthinking-ul ăsta este inutil. Adică nu te mai ajută cu absolut nimic. Și atunci trebuie cumva din nou să te duci inconștient pe calea pe care o simți să te duci. Adică eu cred că asta m-a salvat pe mine de la multe depresii și multe lucruri care mi se puteau întâmpla. Faptul că am avut cumva inconștiența de a nu mă lăsa afundat în tot felul de gânduri. Adică le-am lăsat, știam unde sunt, știam, dar în același timp ziceam hai să o fac și vedem după aceea ce se întâmplă și cum se întâmplă. Da. În profilul tău asta a semănat ce mi-ai spus acum cu partea să deschidere la experiență. Adică ce mi-ai spus seamănă 1 la 1 cu trăsătura de deschidere la experiență, ce spuneam că ai ieșit la o notă destul de mare. Eu acum îmi dau seama că tu practic ții în oglindă ce zic eu acum cu ce a fost în test, să vezi dacă se pupă. Stai, no pressure. Ok, vrei să vorbim despre test? Nu, ce vrei tu. Adică n-am... Hai să vedem testul. Bine. Să vedem cine l-aduce. L-am și eu, dar ți-l și în mână. Mie e confidențial, e frică, blic, ca la... Da. N-are de ce. Andreea, mi-l dai tu, te rog. Acesta e profilul tău. Vai, mulțumesc. Așa. Hai să ne uităm puțin peste el și să vedem... diploma de la BAC. Da. Să vedem ce din ce ai povestit se traduce, pentru că, de fapt, un test de personalitate și am ales un test foarte validat, adică foarte bine susținut în lume, astfel încât el să aibă marja cea mai mică posibilă de eroare. Big five. Da, Big Five. Bun. Five. Și mulțumim, adică ai ales, putem spune, să vorbim totul despre profilul tău de personalitate. Mulțumesc, mamă, da. E și foarte curajos din partea ta. Nu, e inconștient. E și prima oară când faci testul public și testul. Nu, e prima oară când îl fac, da. Da. Așa, acum trebuie să înțelegem că un test de personalitate este limitat la un moment din viața noastră, că el nu poate cuprinde întreaga noastră personalitate. Poate să cuprindă un moment, e ca o fotografie. Bine, fiind atât de lung, au fost momente. Uite, ne uităm aici pe profil sintetic. Așa. Bun. Și cum ai zis și tu, zona asta de extraversie e super ridicată. Adică ești la 9 din 10, ceea ce poate conștient, inconștient te-a dus către actorie. Da. Ai jucat vreodată vreun rol în care trebuia să fii introvert? Da. Vlad avea o valență introvertă. Din cauza suferinței lui și din cauza faptului că trebuia să țină ascuns toate trăirile ca să nu își dezvolte identitatea. Și de asta era introvert. Acum nu știu dacă era introvert pentru că era forțat să fie sau era pentru că era trăsătură de personalitate. Cred că era forțat de conjunctură pentru că el nu cred că ar fi vrut să fie introvert. Ok, deci a fost o introversie dezvoltată de mediu. Dezvoltată, forțată. Și tu, pentru tine, că am vorbit de eu tău autentic care e extrovert versus sau Vlad care era introvert. Cum ai reușit să pui persona în fața persoanei? Te vezi, aici a fost un mare noroc al meu. Pentru că Vlad a fost un proiect imens din punct de vedere al actoriei. Eu, nefăcând un ATC-ul, făcând tot ce se putea face în actorie pe lângă un ATC, Vlad și personalitatea asta lui Vlad mi-a oferit mie avantajul să nu îmi exercit puținele mele cunoștințe de actorie în Vlad.
Deci am trișat, cu alte cuvinte. În momentul în care mi se spunea trebuie să fii poker face, așa eram, nu trebuie să arăt nimic, ce bine, deci este perfect. Și stăteam, vă jur, da, așa a fost. Și stăteam și nu arătam nimic. Și bineînțeles că în spate mă gândeam la o tonă de lucruri, în principiu la text, ca să știu ce o să zic. Dar pe mine m-a salvat introversia asta lui Vlad, vis-a-vis de extroversia mea, așa, pe mine m-a salvat, pentru că m-a făcut să nu încerc să fac nimic. Ceea ce ulterior am aflat, bineînțeles, tot din experiență și tot de la actorii mari cu care am jucat și am aflat că magia în actorie este să nu vrei să arăți nimic. Să n-ai nimic de demonstrat? Să nu ai nimic de demonstrat. Pentru că toți actorii care se vor mari actori, toți vor să arate foarte multe lucruri. În teatru funcționează. Dar și în teatru trebuie să vină din interior. În film, pentru că e totul micro și totul trebuie să se vadă în ochi, macro, pardon, adică în așa, acolo trebuie să conții totul. Și ăsta a fost sfat pe care l-am primit de la Andrei Orodici, care mi-a zis, nu arăți nimic. Misiunea ta principală este să nu arăți nimic, să conții absolut totul. Yes! Exact asta a fost. Hai să te întreb și în viața. Și de asta am dat introversia lui Vlad. Așa ok. Da. Deci ai fost, nu arăt nimic. Da. Asta e un moment bun pentru mine. În viața de zi cu zi, pentru cei care nu sunt în fața camerelor toată ziua, pentru noi există o vorbă, act as if. Adică comportă-te ca și cum ai fi. Știi? Ok. Dacă n-ai reușit, comportă-te ca și cum ai fi reușit deja. Dacă n-ai încredere, comportă-te ca și cum ai avea. Merge asta? Adică să o folosim sau e... În actorie? Nu, în viața de zi cu zi. Adică putem să preluăm partea asta, act as if, adică comportă-te ca și cum ești Vlad, să zicem, să o folosim în zilele noastre când nu avem încredere, când avem temeri, când funcționează. Da, bineînțeles că funcționează. Păi cred că toți facem asta. Cred că e o valență de la fake it till you make it sau nu? Cam așa e, nu? Eu pot să spun din ceea ce mă privește, în momentul în care Vlad uite, exemplu, în momentul în care mă gândesc la Vlad, mă îndrept și stau așa. Act as if. Adică Vlad mi-a dat o prestanță mai mare decât o aveam eu. A crescut și încrederea în tine? Da, a crescut mult. A crescut și din punct de vedere vizual, eu văzându-mă pe mine în Vlad, am crescut eu în ochii mei. Și mi-a dat și o educație, să zic, mai bună. Adică a contribuit puțin la educația și la comportamentul meu în public. Uite, doar m-am ridicat așa. Adică ce am învățat în Vlad, pot să zic că aplic și în viața de zi cu zi și nu aplicam înainte, ca să revin la act as if. Deci nu doar ne transpunem un personaj, luăm din personaj și învățăm și îl aducem în viața de zi cu zi. Păi practic personajul nici măcar nu e o altă persoană. Nu, personajul este o valență din tine, pe care, dacă ai abilitatea, poți să o conturezi, adică poți să o aduci la suprafață. Pentru că eu știu de la Florin Șerban, dar Florin Șerban, regizorul, știe de la altcineva, actoria nu înseamnă să intri în pielea unui personaj, ci să ai curajul să te duci tu cu emoțiile tale într-o zonă care să ofere povestea personajului respectiv. Adică să ai curajul, pentru că sunt foarte puține lucruri care te pot motiva sau nu, care îți pot stârni o emoție. Și în proporție de 75-80% e frica. Și tu ca actor, dacă ai curajul să te duci într-un loc unde ți-e foarte frică și să lași să se vadă lucrul ăsta și să știi textul, păi ți-ai ieșit rolul. Serios? Da. Ok, mă gândesc acum la ce beneficii ne poate aduce frica, de care noi fugim tot timpul și fugim de frică. Multe din obiectivele noastre sunt de evitare, ca să nu mai X, știi? Da, păi da. Bun, și atunci înțeleg de la tine că putem folosi frica în a face acel pas extra, a
crește, a evoluat. Crește. Păi da. Pentru că stai și te întrebi, un prieten de-ai mei îmi zicea, ok, ce ți se poate întâmpla dacă? Atâta trebuie să te întrebi. Bun, mi-e frică să fac asta. Ok, ce ți se poate întâmpla? Dacă îți dai un răspuns logic, nu un răspuns de frică, unul fabulos, ci unul statistic plauzibil, atunci cred că poți să-ți învingi frica. Cam așa se întâmplă și în momentul în care, în cazul meu, apelez la niște scenarii care să-mi creeze frica ca eu să o arăt pentru cadru, știi, pentru un anumit personaj. Știi? Eu cred că poate să funcționeze și în viața reală. Ok, mi-e frică, ceva. Ok, ce ți se poate întâmpla? Hai să te întreb ceva, știi, mai așa, care e cea mai mare frica ta? Păi cred că cea mai mare frica mea e legată de copiii mei, de fetițe. Cred că aia e de sănătatea lor. Aia e cea mai mare frică. În rest, e gestionabil. Și personal, înainte de fetițe? Să nu apuc eu să am grijă de sănătatea lor. Cred că asta e cea mai mare frică. În rest, toate ori veni și ori trece. Și testul spune că în partea de emoții, unele emoții sunt vizibile în personalitatea ta. M-am rășit? Și și unele, să zicem, au un grad crescut. Pare că nu te înfuriezi, adică nu ești o persoană furioasă, dar gradul de îngrijorare e mai crescut. E un moment din viața ta sau în general? Aici e frica? Cred că gradul de îngrijorare ține și foarte mult de experiențele mele avute și așa, și cumva este într-adevăr, sunt traume care te-au marcat și atunci îngrijorarea e destul de mare, n-ai cum să nu fii, adică să treci, dar în același timp revin cu ce am spus, ok, ce ți se poate întâmpla, hai să gândim logic, hai să fim destul de ancorați și atunci ajung să nu mă enervez, că nu mă enervez tare, mă enervez greu. Nu. La furie nu. Medie, sunt bine. E bine, da. Stai, unde ești la furie? Asta am ținut minte de la tine, că pentru a trece sau a face acel pas în față e nevoie să iubești cumva frica și să-ți placă sau să o accepti. Să o accepti. Nu trebuie să o iubești, că dacă o iubești devii patologic, adică nu e cazul. Bun. Să o accepti. Să accepti că este acolo și să-ți dai seama că există și viață după momentul ăla care îți creează ție frica. Știi? Da. Adică, da. Bun. La partea de conștiinciozitate te-am întrebat și ai ieșit o persoană foarte organizată. Asta e bine. Dar acolo a te ține de lucruri și de perseverență nu așa de mult. Da, uite, vezi, aici scrie prudență scăzută. Da, am văzut. Da, eu nu sunt prudent. Păi ai spus cu capul înainte. Da, exact. Da. Bun, deci aici e bine testul, ai ieșit ce trebuie. Perseverență scăzută, da, cred că aici, nu știu cum să zic. Adică eu sunt destul de perseverent în anumite lucruri. Și în altele, probabil, uit. Asta vorbeam și cu Ana Maria data trecută, că nu e neapărat musai să fii conștiincios în toate. Că asta e o credință și e foarte greu să fii conștiincios în orice faci, să te ții de cap-coadă de absolut toate activitățile. Însă un lucru, dacă te ții de el, un lucru, dacă duci până la cap, un lucru, un rol, un succes, atunci e ce trebuie. Da, așa e. Deci organizare ridicată? Da, așa e, și la 5 din 5. Apropo de conștiinciozitate, eu nu pot să zic că sunt foarte conștiincios de fel. Sunt oportunist, îmi place să profit de ocazia care mi s-a oferit sau mi se oferă și mă culc destul de repede pe ureche. Cred că de asta conștiinciozitatea. Dar în același timp, dacă mai tras de mânecă, mă trezesc. Sau, cel mai mult, dacă mă lauzi, mă umflu în pene și eu să fiu cel mai bun. Se leagă de validarea de care mi-ai zis la început. Da. Okay. Adică eu sunt genul care face orice la laude, dar le crede foarte greu.
Dar în momentul în care am crezut, în ceea ce mi s-a spus că și în Vlad, deci eu în Vlad, cred că primele 2 luni și ceva, eu în fiecare zi mergeam cu morcovul că o să mă schimbe. Pentru că nu primeam nicio validare de nicăieri. Și mi se părea că nu fac bine nimic acolo. Și aveam DOP-ul Adi Silișteanu, care era foarte strict el. Și țin minte de la fiecare segmență mai importantă, o lăuda pe Olimpia, colega, partenera. Și eu mă uitam la el tânjind. Deci Doamne, deci mă rugam din suflet, zi-mi și mie ceva, cum a fost. Mă duceam, nu-mi permiteam să mă duc la el. Pentru că știam că dacă mă duc la el, îmi va spune, da, e foarte bine. Și nu cumpăram treaba aia. Trebuia să vină de la el. Nu trebuia să o cer. Nu trebuia să o cer. Pentru că eu aici am o problemă. În momentul în care cer, știu că mi se va da. Și dacă mi se dă, nu mai am încredere. Nu mai crezi. Da, nu mai cred. Și tângeam, m-am dus la regizor care e deasupra DOP-ului să-l întreb, bă, Iisus, bă, fac bine? Cum ți se pare? Și el mi-a zis, my friend, dacă tu nu făceai bine, nu mergeam mai departe. E atât de simplu. Dar tot nu eram convins. Adică nu eram... Până la un moment dat în care am avut o secvență grea și nu a venit primul Adi Silișteanu, a venit o colegă de pe platou și mi-a spus că mulțumește, că ăsta este motivul pentru care ei lucrează și muncesc ceea ce muncesc. După ce am avut eu secvența. Aveam o secvență cu pistolul în care sufeream foarte mult că trebuia să împuș pe cineva și nu puteam, în fine, se vedea foarte mult război în mine. Și atunci a venit la mine și mi-a spus treaba asta ea, după care a venit și Adi și mi-a zis, bravo, atâta mea. Da, okay, și știi cum, după ce a zis bravo, m-am dus, am zis, gata, textul, următoarea secvență. Asta zic, că pentru mine o laudă sinceră pe care eu o cred mă ajută mult mai mult decât o critică. Păi și ce facem în lipsa ei? Pentru că eu am o teorie. Asta că noi toți ne dorim validare, ceea ce e în regulă, doar că ceilalți sunt ocupați să-și obțină propria validare. Deci nu au timp să ți ofere. Și în cazul în care nu o primim, că ni se întâmplă tuturor, da? Să n-auzim acel bravo, acel like, acel love sau share sau etc., tindem să ne condamnăm repede pe noi sau să ne întrebăm sau să apară impostorul și să crească. Ce facem atunci? Terapie. Asta înseamnă bine pentru mine. Da. Adică cumva eu având, să zic, dilema asta de validare din exterior, de când mă știu, eu, confesiune la terapie, eu încerc să-mi găsesc validarea eu în mine. Să nu am nevoie de un Adi, un Silișteanu, să zic așa, de un DOP, care să-mi spună bravo. Să ai propriul Adi. Să-mi zic eu mie bravo. Să mă mândresc eu cu mine despre ce sunt, ce fac și cum sunt. E o luptă, este o luptă imensă, pentru că dacă toată viața tu cauți validări din exterior și tu funcționezi pentru a obține validările alea, tu nu știi cum să funcționezi pentru tine. Exact. Și în momentul în care eu m-aș dezlipi de tot ce înseamnă societate, social și aș fi eu cu mine, acum pot să spun, după 7 ani de terapie, eu pot să spun că m-aș putea valida și cred că mi-ar prinde bine treaba asta. Dar în momentul în care nu ai, e foarte greu să stai să-ți dai seama. Okay, e un concept despre asta. Să te asta. iubești pe tine. E un concept care e mai puțin cunoscut. Noi căutăm autoaprecierea. Da. Dar, de fapt, e un concept care se numește unconditional self-acceptance. Acceptarea de sine necondiționată și să pleci de la ideea că chiar dacă ți-a ieșit și chiar dacă nu ți-a ieșit, chiar dacă zice cineva sau nu zice nimeni, tot ești valoros. Și asta ce este faci ceva mișto. Păi da, și ce faci dacă tu crezi că ești valoros și toată lumea zice... Ce faci? Păi, ești valoros by default, asta e faza, fără să îndeplinești anumite performanțe. Ești pentru că ești ceea ce ești. Ești deja persoana pe care ai construit-o, ai personalitatea, trăsăturile, punctele tale forte pe care nu o să ți le ia cineva că ai reușit acum și mâine n-ai mai reușit sau că azi ai un like și mâine nu-l mai ai. Tu ești același. De acord. Același om valoros. Okay. Despre asta e vorba. Dar teoria sună bine, de implementat, e un antrenament al minții. De să acord. Nu răvnim mereu după recunoaștere și recompense.
Păi nu râvnim, dar cine îmi dă prăjiturică? Da. Hai să avem de discutat mai departe ce prăjiturică vrei, cine vrei să ți-o facă, cum vrei să arate. Avem și întrebări din public. Ce ne-ai spune așa, pe final, despre personalitatea noastră? Păi e prima pagină. Până la întrebările din public. Okay. Despre personalitate, despre, uite, curaj, mers înainte și ce facem cu rolurile sociale atunci când vrem să activiv. Păi eu cred că în momentul ăsta noi suntem foarte, foarte departe de sine. Pentru că suntem prinși în toată nebunia asta socială, în toată validarea asta exterioară. Și eu cred că noi uităm cine suntem în detrimentul la ce vrem să fim. Și de multe ori nu se potrivește ceea ce vrem să fim cu cine suntem și iată eșec. Cred că despre asta e vorba. Și atunci e cumva, mi se pare un must să faci ceva, să te înrădăcinezi tu mai mult. Lucru care nu te ajută cu social media, cu nimic nu te ajută. Adică, cred că nici măcar manualele de autoeducare nu te ajută. Cred că pur și simplu statul, tu cu tine, fără telefon, fără TV, fără device, fără nimic, cred că te ajută mai mult decât altceva. Și terapie. Da. Și coaching-ul. Și coaching, da. Adică... Și partea asta de antrenament al minții este preventivă. Adică te ajută să-ți formezi deja un mindset, exact. înainte să-ți formezi un mecanism defectuos. Sau... Să-ți formezi o imagine de sine cât mai reală de tine, cât mai aproape de capacitățile și de dorințele tale și să nu se ducă imaginea de sine în niște modele care nu ți aparțin, pe care tu le vrei. E bine să le ai, să știi că le vrei, dar în momentul în care tu știi cum ești și unde te afli față de modelul pe care vrei să-l faci. Pentru că eu cred că asta se întâmplă și deschid o cutie a Pandorei aici, dar eu cred că asta se întâmplă și cu părinții și cu copiii. Că noi în copiii noștri, pentru că nu ne-a ieșit nouă vrem să ne proiectăm unde am vrut, noi vrem să ne proiectăm copiii și uităm că ei au propria lor personalitate, propriile lor dorințe, care s-ar putea să fie altele față de ale noastre. Și atunci, cumva, eu de asta tind că în momentul în care ești părinte, trebuie să fii ancorat bine în tine ca părinte, să știi ce poți, să știi ce ai vrut de la viață și n-ai putut să ai, ca să nu-ți împingi copilul ăla undeva unde s-ar putea să-i dai tu un burnout de la grădiniță. Înțelegi? Da. Adică, foarte fain. Ce ai zis acum a sunat așa, fii propriul tău model întâi și lasă-ți copilul și lasă-i pe cei din jur să-și facă propriul model. Și să te ia pe tine ca model, da. Adică tu ești pilonul, copilul trebuie să aibă ceva stabil, nu trebuie să te duci tu după copil și să-l influențezi să se ducă în alte părți dacă tu nu ești stabil. Știi? Da. Asta țin cu mine, cu propriul model, știi? Da. Să nu ne mai uităm în modele sociale și în exemple poate nerealiste, care nouă nu ni se potrivesc și să ne uităm la noi. E bine să le avem, dar înainte, totuși, hai să stăm un pic mai cu noi acum. Mulțumesc frumos, Adi! Da. Avem o sesiune de 3 întrebări din public și o să rog colegele mele, drăguțe, să dea microfonul celor care au întrebări și aș vrea să vedem ce ați vrea să întrebați pe Adi în seara asta. Doamne ajută! Trebuie să fie întrebări mai ușoare decât ale mele? Sau cine știe? Ai spus ceva mai devreme foarte interesant legat de faptul că nu intri în pielea personajului, ci îți dezvolți o latură atunci când joci personajul respectiv, o duci către personalitatea personajului. Dacă e un personaj foarte negativ, cum vezi? Eu nu înțeleg că m-a dat peste cap puțin, știi? Absolut. Adică e definit un om să joace cel mai negativ și urât personaj sau pur și simplu îl găsește cineva și îl modelează? Cum vezi? Păi, aici vine studiul de personaj. Și personajul negativ nu este făcut de o singură persoană, de persoana aia. Este făcut de context. A fost un interviu cu Christoph Waltz, care l-a jucat pe Hans Landa în Inglourious Basterds. Și a fost întrebat cum ți-a ieșit magnific să joci acel personaj negativ. Cum ți-a ieșit să joci, să fii atât de rău? La care el a fost rău.
Pentru că răutatea lui a fost dată de context, de război, de poziția pe care o avea el și de lucrurile pe care le făcea. A fost un documentar despre torționarii de la Auschwitz. Exact. Oamenii ăia omorau și se duceau acasă și se jucau cu copilul și făceau de mâncare. Ceea ce înseamnă că omul ăla în capul lui nu era rău. De asta zic, eu, ca să ajung la întrebarea ta, ca să fiu un personaj rău, eu vreau să-l înțeleg de ce a ajuns să facă lucrurile astea, să îl iert, în primul rând. Ok, ești criminal în serie, trebuie să joc un criminal în serie. De ce ești criminal în serie? Pentru că ai avut traume, pentru că ai crescut într-un anumit fel, pentru că te ducea taică-tu în fiecare vineri noaptea să desfaceți leșuri de pe marginea străzii de animale moarte. Apropo de Dahmer, de serial. Asta îi făcea tasul lui. Și eu înțeleg, ok, pentru el era corect să vină și să facă lucrurile astea. E o nebunie, ce spun eu. E un caz extrem. Dar ca mie să-mi iasă, eu trebuie să înțeleg umanul din personajul respectiv. Și atunci, în momentul în care înțeleg umanul și le fac ca și cum ar fi normale, contextul, faptul că am omorât pe cineva ca personaj, mă refer, sau că s-a întâmplat ceva nasol, mă face pe mine rău. Deci intenția mea nu este să arăt cât de rău sunt, apropo de a arăta. Intenția mea este să înțeleg de ce a făcut omul ăla treburile pe care le-a făcut, să le fac și eu ca un actor ce interpretez personajul respectiv. Consecința acelor fapte este nasoală, rezultatul este că am fost rău. Adică cam ăsta este mersul lucrurilor în ceea ce cauți în personaj. Și gândurile te poate influența semnificativ după ce ai terminat, te poate influența ca om semnificativ după ce te-a terminat rolul. Doamne ferește dacă te-a influențat el sau... Adică rămâne personajul în tine? Se întâmplă de multe ori, nu mi s-a întâmplat mie, dar se întâmplă de multe ori să trezești în tine niște lucruri freudiene sau ceva care să te defazeze un pic. De asta ai nevoie după aia, dacă ți-ai ieșit foarte bine rolul, să te cauți. Mulțumim, Alin. Da, sunt multe roluri care au necesitat terapie după, da. Foarte faine întrebările. Mulțumim, Alin. Altcineva? Alina? Eu sunt tare curioasă, nu știu dacă... Se aude. Merge. Dar e mai mult pentru Am înțeles. YouTube. Deci, eu sunt tare curioasă ce te-a determinat pe tine să mergi la terapie și ce s-a întâmplat în tine. Care e shift-ul care s-a schimbat în tine în timp ce ai mers la terapie? Frica. Adică eu am început să merg la terapie în momentul în care am aflat că am tumoare. Atunci am zis, shit, trebuie să văd de unde a venit, trebuie să văd cum mă stabilizez ca să pot să lupt cu treaba asta. Și am început să merg. Am fost la terapie junghiană mult timp, simțeam că nu prea funcționează, că time was ticking și cumva am trecut de la terapia asta junghiană la terapie cognitiv-comportamentală. Da. Și m-a ajutat să-mi gestionez în primul rând frica. Dar nu e nevoie să ai o bardă deasupra capului ca să te duci la terapie. Poți să o faci și fără barda aia, pentru că este un lucru foarte bun pe care poți să-l faci. De asta eu acum spun tuturor, eu cred că ar trebui să facem toți terapie, mai ales noi care am trăit în această generație de tranziție, de sacrificiu, pentru că lucrurile au fost cu totul și cu totul altfel în comunism. Adică erau foarte multe lucruri închise în familie și foarte multe drame ascunse în familie pe care noi le avem în subconștientul nostru pentru că eram copii atunci. Și psihologia era închisă în comunism. Exact. Și atunci era psihiatrie în comunism. Ce înseamnă emoțiile? Existau doar oameni nebuni și oameni sănătoși. Da. Și atât. Da, exact. Mulțumim, Alina, pentru întrebare. Ți-am răspuns, da. O ultimă întrebare? Mai are ceva întrebare? Da, Sonia.
Bun. Ai menționat la un moment dat că ai nevoie de validare mai tot timpul și cam așa ai funcționat dintotdeauna. Simți că această carieră de actor ajută în această validare? Pentru că cumva ai menționat că cam inconștientă ai luat orice oportunitate și așa mai departe, dar nu cumva toate lucrurile astea s-au întâmplat pentru că ai avut această nevoie de validare și practic actoria ți-o oferă. Categoric. Zi de zi și... Categoric. Cumva nevoia asta de validare a venit din nevoia de a fi în centrul atenției. Și în centrul atenției eram când devenisem capitan de echipă la volei, la juniori. Nevoia de atenție era când ridicam mâna la fizică și chiar dacă dădeam un răspuns prost, eu eram primul care ridica mâna. Da. De multe ori s-a întâmplat să dau și răspunsuri bune, avantaj mie. Nevoia de validare a venit și în momentul în care am fost chemat să am prima prezentare de modă. Eram în centrul atenției. Eram pe podium. După aia am prezentat și pe lenjerie tanga, dar trecem peste. Să fac o paranteză. Nu căutați că nu așa. Și, într-adevăr, nevoia asta de a fi în centrul atenției, egal nevoie de validare, egal unde am ajuns acum. Adică, cred că dacă nu mă făceam actor, ceea ce reprezintă, practic, un centru de atenție, dacă mă făceam altceva, tot în centrul atenției voiam să fiu. Cine știe, poate făceam mai multe prostii. Da. Așa a fost convențională nevoia de validare. Da, exact. Am adus nevoia asta de validare într-o convenție, cum ar fi actoria, teatru, film și așa mai departe. Că am ajuns, să mă și pricep aici este discutabil, că nu pot să zic că așa, e vorba de context, e vorba de rol. Eu nu cred că există actor netalentat. Eu cred că există actor care nu e pus în lumina care trebuie. Și atunci, eu am fost pus. Mine asta nu înseamnă că sunt neapărat talentat. Da. Mulțumim frumos, Sonia, pentru întrebare. Mulțumim, Adi. Cumva am normalizat nevoia de validare, că era rușine să spunem că avem nevoie, știi? Și de multe ori ne e și rușine să recunoaștem, ok, facem lucruri ca oamenii să ne aprecieze, dar le facem, for real, toți. Și atunci, cumva, prin asta înțelegem că, ok, este o nevoie normală, socială și ne hrănim din ea. E în piramida lui Maslow, aproape de nevoile de bază, un pic mai sus. Și e ok că o vrem, dar ținem și partea de validare proprie și de autocunoaștere și le îmbinăm. Păi cum ai zis tu, deci dacă vreau să mulțumesc pe cineva, asigură-te că ești tu mulțumit. Mulțumește-te pe tine. Cu asta rămânem în seara asta. Mulțumim frumos. A fost o plăcere. Mulțumesc. Mulțumim și tuturor și rămânem pentru un pahar, o bruschetă, o discuție, dacă mai vreți să mai vorbiți cu Adi. Mulțumesc frumos, sper că v-a plăcut și că v-a inspirat seara asta și v-a făcut să vă antrenați mintea. Dacă nu puteți uita, și asta e... Dăm primit la episod. Mulțumesc frumos. Cu drag. A fost foarte fain. Mulțumesc și eu.